Cele mai tari filmări sunt astea, frate. Cele mai tari, Gagiu. Uite-le pe ăla, fii atent ce face nebunul, mă! Bă, dar ce cauciucuri mișto are. Băi, mârnică! Filmează! Să filmează! Dar uite! Să uit tu! Hai, dai în față! Dai, urc! Dai, urc! Băi, băiete! Cătălin! Treci tu în partea asta să mă tragi și pe mine, că mă duc în pul acolo. Nu mergi în front! Stai! Ce lejeră, băi! Leagă-l de un copac. Hai, leagă-l, dă-te-o pe spate, dă-te pe spate! Îl leg de copac, măi! Copac. Mă, stai-l pe spate! Ține-l, ține-l! Băi, nu distrugi natura, băi! Asta face, băi! E băga rău acum în față mea. Dă-te acolo, dar și cum mă dau? Dă-te eu pe acolo, băi! Dă-te acolo! Gata? Da. Dă-te și tu din față, băi! Ușor, ușor, ușor! Hai, hai! Pucei! Dacă ai văzut cum stăteai acolo? Ce mișto, las că o să vadă, Gagiu! Ce face? Ia-o topul! Bă, dar eu cum ies de aici? Am spune și mie! Au rămas mare! Trage deoparte, băi! Trage deoparte! Cum e aici din oraș? Trage și mie de introlul. Te gândești că noi doi, numai eu cu el. Ne băgam, ne stăteam, ne nebuneam. Trăi acolo? A noi am Hai să văd dacă ajung în puii mei, păi îi mai chica și în baltă. Bă, dar ce lut e aici? Uite-le! Stai! Hai, vei, dai drumul, dai? Ia să dacă dai în față, ei! Nu, dar mi-au ciubote data viitoare, frate, nu mă mai prindeți așa. Nu mai. Te leg de aici? La bază, la bază! Hai, dai drumul, ei. Tras cu 3. Dai! Hai, trage, Lucian! Trage! Dai, stai alea să mă încerc eu! Nu mai în spate! Mai mă trage cu vale! Ușor, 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 gata, lasă că iese singur. Accelerează un pic, că-ți mori bateria.
Deci tot te bagi în bălțile alea. Parcă ai fi din zonă. Ești un pic tensionat? Da, da. Dai, dai! Hop! Nu se rulează. Trebuia să apăși și direct? Da? Am pățit-o cât o râdă. Hop! Am pățit-o.